Tot mai mulți refugiați din Ucraina se stabilesc la Soroca. Potrivit autorităților, la moment sunt circa 600 de refugiați. Aceștia sunt cazați la cele două centre de plasament temporar din satele Volovița și Iegoreni, dar și în sectorul privat. La ora actuală, în raionul Soroca, avem 635 de refugiați din Ucraina. La Dumbrava avem 28 de refugiați, dintre care 14 femei, un bărbat și 13 copii. La Zăvoiul Nistrului avem total 43 de refugiați, 20 femei, 3 bărbați și 20 de copii. Deci ei sunt hrăniți cu hrană de 3 ori pe zi, sunt asigurați cu tot necesarul ca să aibă un trai mai puțin sau mai mult decent. Facem tot posibil ca să simte și într-un fel să uite de calvarul prin care au trecut. Pe lângă cazare și hrană, refugiații sunt ajutați să se încadreze în câmpul muncii. Este vorba de un medic la centru deschis la Dumbrava chiar. Acolo și muncește, acolo și trăiește. Și este vorba de centru stomatologic, întreprindere municipală, unde este angajat un medic stomatolog. Cereri sunt și la învățământ. 19 copii refugiați au fost încadrați în diferite instituții de învățământ din raion. Avem aranjați la școală 19 copii, în grădiniță 11 copii și cei mai mulți sunt, evident, angajați, aranjați la liceul Alexandru Pușkin, fiindcă este predare în limba rusă. Potrivit poliției de frontieră, ieri au intrat în Moldova peste 3.000 de cetățeni ai Ucrainei, în timp ce alți 4.000 de ucraineni au părăsit teritoriul țării noastre.